Salut, bine v-am regăsit pe canal. O să jucăm FNAF 4 din nou, 95. Hai să vedem ce se întâmplă cu Fazbear acum. Vreau să dau iarăși new game, o să încep din nou jocul 6, 7, 8, 9 și cred că o să vă placă. Cu răbdare. Cu răbdare se face. Fageme. Ok. Unde ești? Aici nu. Cred că acum. O, da. Ok. Shit. Oh. Okay, Iris. Where are you? Okay. Shit. Aici ești. Fuck you. Oh, the fuck ăsta aici. Așa. Da, fuck damn it. Fuck. Where are you? Parcă mi s-a părut că a râs. What the fuck? Ok, trebuie. Fuck you. Fuck damn it. Fuck. Hai să încercăm farmul pluștre. Nu m-am jucat de mult. Fuck you. Too bad. Hai să mai încercăm o dată. Ok. Ok, plush trap.
iese. Fuck damn it. Hai să mai încercăm o dată 5. Nice 5. Wow. Bap, bap. Where are you going? Fuck you, fast bear. Run the floor attraction. Da, să fac și 3, eu nu știu. Aș gândi să fac. Piu, piu, piu. Și nu știu ce să mai fac pentru voi. Ok. Mai râs sau nu? Deci cum a venit? Băi, sper că v-a plăcut, nu uitați de butonul like, pentru că like-ul vostru contează. Și să vă abonați la canalul meu și al lui Robi Ștecherul și Crazy Picky Pie. Și bye!